Te spun un super neni. 19 am scris. Acum cere scuze. De ce să mai cer după ce mi-ai pus? Trebuia să vii, să fii, mami, gata, repede, îmi cer scuze. Ce vrei tu să vedem dacă le primeam, nu le primeam și nu spuneam. Dar deja ți-am spus, mama, trebuie să faci o faptă bună ca să-ți trec. Păi dacă tu mi-ai ciorat de fată, mă! Nu te mai bagă în seamă un sfert de oră, am terminat. Vrei să joci remi cu mine? Păi nu poți să joc la comanda ta. Una, nu știi să te comporți, nici să rogi frumos, nici să vorbești frumos cu mama. Hai mă să jucăm remi. Nu știi nici să rogi frumos. Te rog frumos. Sună frumos acum. Vrei să jucăm Remi cu Ali? N-am auzit nimic. Cu tine vreau să joc, n-am auzit nimic de la Ali. Te rog frumos. Bine, hai. Cele două surori sunt mulțumite că Alin și-a cerut măcar scuze și uită de pedeapsa pe care trebuie să-i o dea băiatului. Firesc, deși puțin mai domolit, Alin păstrează în continuare același stil de dialog. Bă, dar tu nu mai ai de gând să-mi faci cartofi niciodată? Super, ne-a spus să mai mănânci cartofi prăjiți, că dacă vrei să ajungi la un club și trebuie să mai slăbești, să arăți bine ca să poți să alergi și trebuie să mănânci, măcar piurea este fiert, cartofii sunt prăjiți și nu face bine ca să te faci mai gras. Dar vreau și eu cartofi prăjiți când mi-e poftă. Dar mai rar, îți face mama, dar mai rar. Acum este rar. Nu. Hai să punem fața aia de masă frumoasă de la Super Neni. Hai. Uite, fă că am murit, n-ai. Murit? Ei, când vine Super Neni, acum mai face așa, ia te duc la punct, mai face așa. Uite, din cauza ta am... Am murit de tot. Hai. Hai că s-a stricat calculatorul, dă-te dracu de aici. Hai, mămicuța, hai. Da, nu te vreau cartofi prăjiți. Bine, haide, că să facem, uite, așezăm masă, să vezi ce bune și piuzi. Ia, hai cu mama. Da, tu acest, tu. Haide, bine. Amândoi. Nu este așa, e invers. Hai, așa cum vrei, hai ușor. Păi da, ajutați-mă și pe mine, bă, dar prost sunteți. Hai, mă, pun odată. Hai și tu, hai A și tu. fost vorba că tu faci fapte bune, mă. Dar hai că și eu. Hai. Gata. Hai, acum cartofi prăjiți. Nu. Dacă vrei să ajungi sportiv, trebuie să mănânci legume. Dar mănânc altă dată, nu vreau acum, eu vreau... Altă dată când e? Deci dacă vrei să ajungi sportiv... Nu, ia stai. Ia vină-mă încoace. Nu, lasă-mă încoace. Îți dau și piure, vină încoace. Gata, spun un pic de piure și gata. Mă pun în piure. Iau. Ia să mă măcar un pic. Nu mănânc fătul, nu înțelegi. Dacă o să mă duc la club să te scriu la fotbal, nu o să te primească, mami. Dar ce, mă, fotbaliștii mănâncă numai ciorbă? Mănâncă și ciorbă pentru că trebuie și lichide, dar cu legume, nu ciorbă de pordea cu grăsime așa. Ți-am zis că nu vreau. Hai să-ți dă mama ca la bebeluș, ia. Dacă tu iei asta, mă duc și pun un pun la tabelă. Uite cum faci. Dacă îmi dați cu zeamă, 2 goluri. Dacă îmi dați cu zarzavat, 3 goluri. Bine, Bine, hai. accept. O lingură de la mine, una de la mami. Și primești 3 goluri. Super. Ha. Nu ai murit puiul, mama, și n-ai să mori acum dacă vrei să fii un mare sportiv. Să rămânea pentru vasă, hai să-mi puneți acolo. Să trăiești, hai, am promis și noi când promite ne ține de promisiune. Mama și mătușa știu ce le așteaptă dacă nu cad la pace cu Alin. Așa că, pentru a evita un nou scandal, ele sunt dispuse la orice compromis, cu toate că acest lucru, de fapt, nu ajută la nimic. Cel mult amână conflictul. Cam greu le-ai câștigat, dar le-ai câștigat. Ce ai zis, părinte, dacă câștigi meciul de zilele acestea? Ce ai zis să-ți dau? În a treia zi fără Super Neni, mama și mătușa îl duc pe Alin la un club de fotbal. De acum, băiatul este hotărât să termine cu maidanul și țipetele din fața blocului și să facă parte dintr-o adevărată echipă. Bună ziua. Bună ziua, sunt antrenor de la Steaua, la mine dacă... Salut, Ivan Ioman. Spuneți, doamna, am înțeles că vreți să înscrieți copilul la Steaua? Da, E unul dintre visele lui? da. Și pot să vă zic, oricărui copil îi se acordă o șansă și restul depinde de el. Te primesc cu brațele deschise, o să te văd la un antrenament. Reguli? În general, ce se cere în viața sportivă? Disciplină, atenție, multă voință, determinare și unculițele astea trebuie să scăpăm de ele. Ai auzit, da? Și ce ar trebui să mănânc să țin rege? Multe legume, foarte multe fructe. Crezi că Aici mai poți pot. să faci așa ceva? Da. Și acum... Vă mulțumesc din suflet și cred că o să ține cont de ceea ce a spus dumneavoastră și e foarte important ce a spus. Dacă ar vedea taică-su acum, ce mândră ar fi. Hai, mami, hai, alergă, hai. Am obosit. Ai obosit? Îți dau un șervețel să te ștergi puțin? Bine, băiat.
Un nou început, puiul, mama. Bravo, iubitul meu, da? Un nou început, trebuie să lupți. Da? Să fii și cu minte și disciplinat. Iubesc, mami, să mulțumesc. Plăcere să văd. Eu te iubesc. Salut, pușule! Asta, cu plăcere! Să rămână, doamnă! La revedere, o zi bună, mulțumim. Să fii cu mine! Să Să mai mănânci cartofi prăjiți, să nu bei apă, să fii cu minte și disciplină multă, Multă da? disciplină. Pentru Alin a contat foarte mult că a fost dus la clubul echipei pe care o iubește. Este prima oară în viața lui când băiatul simte nevoia să fie recunoscător și își amintește ce l-a rugat Super Neni. vreau să mă duc până la magazin. Ai văzut ce ai zis pe că trebuie să avem încredere în tine și vreau să am încredere în tine. Hai, Da, hai, de sus. mă duc. Să rămână bună fășură și două flori de la așa. Câți bani ai? 30 de lei. Să-mi dau două garoafe frumoase, da? Vreau roșii. Da, puișor. Uite puișorul, da? O zi bună să ai, la revedere. Alin a început să se schimbe. Totuși, este greu de crezut că el nu va mai crea probleme. Dar, mulțumită Ralucăi, cele două surori și-au dat seama că totul stă doar în puterea lor dacă vor să aibă copilul pe care și-l doresc. Aha! Surpriză! Ia uite ce v-am adus! Ai, nu se poate. Arată o floare. V-am adus o floare pentru că m-ați înscris la Clubul Steaua și așa a zis Mă bucur, Superneni. puiul meu, ai văzut că am avut Să încredere în strâng tine. bani și să vă cumpăr o floare. Așa, da, gest frumos, așa să faci mereu. Nu neapărat floare, dar gestul în sine, cu o floricică de pe câmp contează. Eu te iubesc, să știi, din tot sufletul, Ali. Și eu te iubesc, să știi, dar nu ți-am spus până acum. Mă bucur că mă iubești. Eu știam Și aștept de la tine multe, să știi. Așa îi dovedești, chiar dacă este, nu-i spui și îi dovedești că nu mai faci nebunii, atunci chiar îți dai seama că îi iubești, da? Și de aici încolo, Nu mai plânge. nu mai plâng, gata. Hai, nu mai plânge nici tu. Acum plâng de bucurie, că te-ai făcut cu minte, de bucurie plâng acum, da? Mulțumesc mult. Cu multă plăcere. Să ai grijă, da? După 3